Bun găsit pe canalul de YouTube Astrologie Indiană. Astăzi vom vorbi despre tranzitul lui Jupiter în Vărsător pentru persoanele care au ascendentul sau luna în Leu, conform cu astrologia indiană sau siderală. Dacă doriți să aflați unde sunt planetele conform cu astrologia siderală, consultați un program de astrologie indiană, pentru că coordonatele planetelor în astrologia indiană diferă de cele din astrologia occidentală. Și astfel veți afla dacă acest video vi se adresează dumneavoastră ascendenților sau lunii în Leu. Astfel, pentru leuți, Jupiter până acum a tranzitat casa lor a 6 împreună cu Saturn și e posibil să fie adus tot felul de răsturnări de situație și surprize, unele mai puțin plăcute pentru jobul lor, pentru relația cu colegii. E posibil să fie avut surprize din partea colegilor, angajaților, dar totuși unele progrese s-au făcut în carieră. Jupiter a susținut cariera, chiar dacă a fost debilitat în tot acest răstimp până pe data de 5 aprilie, când Jupiter a trecut în Vărsător și a intrat pe cu totul alt segment de viață. Jupiter în Vărsător pentru lei va fi un tranzit benefic. Tranzitând casa 7 le va ameliora relațiile de cuplu, relațiile de afaceri. E posibil să cei care sunt în business-uri să aibă mai multe contacte, să semneze noi contracte, să dorească o expansiune a firmei lor proprii. De altfel, Jupiter în Vărsător, tranzitând casa a 7-a, vine cu foarte multe dorințe la pachet. Lei vor dori foarte mult să se expansioneze, să își lărgească numărul de cunoscuți, de contacte profesionale, dar de asemenea e foarte posibil ca unii dintre ei să dorească să se căsătorească. Jupiter aici va susține acest lucru și îi va ajuta să aibă niște contacte foarte plăcute și interesante cu persoane noi, diferite de felul de contacte pe care le-a avut până acum. Jupiter în Vărsător va fi foarte aducător de transformări, cele mai multe frumoase. El va tranzitând casa lor a 7-a, le va aspecta ascendentul și le va da un plus de energie și dorința de a începe lucruri noi, de a face ceva nou, de a schimba ceva fundamental în viața lor. Lei au suferit destul de mult din cauza tranzitului lui Saturn cu Jupiter în Capricorn pe casa a 6 și acum vor dori să-și scoată pârleala, îndrăznind să facă lucruri pe care în ultimul an au fost puse pe așteptare sau blocate. Îi sfătuiesc să nu fie chiar așa de expansivi, să fie un picuț mai răbdători, să se gândească de 2 ori înainte să acționeze. Însă, pe ansamblu, Jupiter le va oferi protecție și noroc, pentru că Jupiter le guvernează casa a 5-a norocului și a karmei pozitive. Acest Jupiter le va aduce mai multă prosperitate, relații mai bune cu copiii. Dacă doresc sau sunt la vârsta la care este posibilă educația, pot să-și lărgească orizontul cunoașterii, pot să-și expansioneze mintea, pot să învețe lucruri noi de orice natură, care să-i susține fie în carieră, fie în obținerea de bani mai mulți, fie să-și lărgească cunoașterea legată de practicile spirituale sau de ezoterism. De orice fel de cunoaștere este foarte mult susținută în această perioadă pentru lei. De asemenea, tranzitul lui Jupiter în Vărsător este foarte favorabil pentru lei și din punct de vedere al banilor. E posibil să primească niște donații, niște cadouri, o rămoștenire, ceva care să îi ajute să-și ducă la împlinire proiectele noi pe care le au în vedere. Jupiter de pe casa lor a 7 le va aspecta nu doar ascendentul, ci și casa a 3-a și a 11-a. Ambele sunt case care țin de frați. Casa a 3-a ține de frații și surorile mai mici, casa a 11-a de frații și surorile mai mari. De aceea Jupiter va
susține foarte mult relația cu ei. Va fi un tranzit care va face mai agreabilă și mai plăcută relația cu frații și surorile, dacă aceștia există, evident. Dacă nu, acest Jupiter susține mult contactele cu prietenii, cu amicii, lărgirea cercului de cunoștințe. E foarte posibil ca lei să dorească să intre și să formeze noi grupuri de oameni sau să se alipească unor grupuri de oameni cu interese similare lor. Este un tranzit foarte bun pentru călătorii în străinătate, dar și pentru călătorii scurte, de exemplu plimbări cu familia, cu soția, cu soțul, în natură. Va fi un tranzit foarte favorabil pentru lei din punct de vedere social pe toate direcțiile. Este un tranzit mult așteptat de lei, va fi foarte favorabil pentru ei și le doresc mult succes. Pe curând cu un nou tranzit, un nou video.